vulpea. Acest animal inteligent dispune de o serie de abilități. Zăpada adâncă și albă acoperă dealurile din Dakota, iar sub acea pătură, șoarecii de câmp își fac veacul. Șansele de a prinde ceva par a fi foarte mici. Dar nu și pentru vulpe. Face un salt enorm și prinde un șoarece la 1 metru adâncime. Dar oare cum a făcut-o? Se pare că a simțit ceva. Are nevoie de concentrare maximă și de o liniște completă. Urechile sale pot surprinde și cel mai mic zgomot de sub zăpadă. Dar e un șiretlic. Aproape de fiecare dată pleacă cu mâna goală. Asta dacă nu se îndreaptă spre nord. Dar oare cum este posibil? La fel de incredibil precum sună, oamenii de știință sunt de părere că vulpea localizează șoarecii datorită câmpului magnetic al planetei și astfel reușește să își calculeze traiectoria. Cam aceeași matematică folosită de rachete pentru a-și lovi ținta. Cea mai mică distragere a atenției și vulpea dă greș. Dar dacă este îndreptată spre nord, masa este garantată.